Bună ziua, dragilor, și bun găsit la întâlnirea cu Prof Online. Iată că a trecut o mare perioadă de timp, destul timp de când n-am mai putut să fac un filmuleț. N-am reușit, dragilor, pentru că nu am mai găsit operatorul. Altă dată, știți bine, aveam operatorul tot timpul cu mine. După care am improvizat de foarte multe ori, uneori încercând cu o mână să țin camera și cu alta rama, iese un film de 2 lei. Păcat de informații în condiția asta, chiar mi-a spus-o de multe ori. Și, iată, spuneam, trecut mult timp, pentru că la matematică am pus de fiecare dată filme, acolo e mai simplu, stă camera pe un trepied, filmează tabla, mă filmează pe mine și voi v-ați bucura foarte mult de toate lecțiile acestea. Apropo de asta, sunt 2000 de ore la matematică de film. Le număram într-una din zile. Deci sunt aproape 1000 de lecții, dar în fiecare câte o oră și jumătate. Uneori poate chiar vă vine să spuneți, băi, dar așa sunt lungi lecțiile astea. Băi, dar n-ai cum, dacă te apuci de un exercițiu, îți vin tot fel de idei, n-ai trebuie să le faci pe toate. Trebuie să faci complet. Așa că am găsit astăzi o soluție, un film care cred că vă va umple inima de bucurie, pentru că este filmat de un profesionist, cu cameră profesionistă, exact cum se întâmplă într-o televiziune, cu oameni pricepuți. Totdeauna am visat. Fiecare la locul lui, adică fiecare să-și facă treaba pe care o știe. Profesioniști. Știi să faci treaba asta, apoi faci de calitate. Când facem tot felul de improvizații, acestea se văd foarte ușor. Așa că astăzi aici împreună participați, dragilor, cu ocazia acestui film. Trebuie să vă spun că nu știu, cred că este un moment istoric, nu exagerez când spun asta, un moment istoric, pentru că ceea ce vedeți acum înseamnă ultima variantă a biostupului tip vagon, pentru că rampa de zbor, de aici de lateral, am înlocuit-o. Nu mai este rampa de zbor, nici n-am cum să scot albina pe lateral și am găsit o soluție de o scoatem pe dedesubt. Iată albina acolo. Celestin, dacă poți să faci un zoom, să vezi aici albinuța cu pe piciorușe cu polen. Spuneam pe drum că ea își adună polenul, pune pe la piciorușele din spate două gogolașe micuțe. Dacă vii, faci zoom-ul, cred că reușești să ajungi la degetul meu aici. Să văd aceste gogolașe micuțe, nu? Rotunde din polen pe care albina le face. Ea s-a așezat aici pentru că ea e obișnuită să caute aici lateral. Deci încă de aseară păstrează albina de acolo în memorie ideea asta. Pentru că familiile de aici, astea trei, care erau cu rampa de zbor aici lateral, au fost în partea aceea și am transvazat și am pus în vagon. Iată, dragilor, ea caută buzunarul de aici. Trebuie să înțelegeți asta. Îl caută pe ăsta de aici. Ăsta lateral. Da? Și e înnebunită. Ca poziție știe foarte bine. Că acolo era. Ce facem? Cum de se întâmplă? Nu mai găsesc. Deci se întâmplă că a apărut ursul și se va făcut figura. L-am mutat în biostupii lui tip vagon al lui Marius de la Galați, de Salut Marius, cu ocazia asta. Iată, am început aseară lucrarea, am transvazat 7, mai am încă 3, o să continui lucrarea îndată. Dar am să vă prezint, dragilor, noua variantă, ultima variantă a biostupului de vagon. Am convingerea că nu veți sta pe gânduri după ce veți vedea concret cum se comportă biostupul acesta acum în varianta vagon. Apicultura în România se transformă, cred că aproape 50% se face pe vagoane. Sucevenii, toți ceilalți au câte vagon, o mașină și pe în spate o remorcă cu două legate și se duc din Balta Brăilei până dintr-o parte în colț în cealaltă al țării și caută după nectar, aleargă cu familiile lor. Așa, voi sucevenii mei, vă spun că v-am pregătit surpriza și tuturor celor care se faceți apicultura la vagon. V-am pregătit această surpriză cu biostupul în varianta vagon
cea care merge foarte, foarte bine. Iată, am să arăt aici pe viu. Așa, dragilor, ne-am apropiat de biostupul nepopulat. Este cel pe care îi înseamnă, de fapt, ultima creație a biostupului pe varianta vagon. Noi v-am mai prezentat într-unul din filmele, să spunem, de acum vreo lună de zile cu Viorel, varianta aceea în care scoteam albina din spate pe un gât de pet aici. S-au discat acolo tot felul de discuții că îi va veni greu mărci la întoarcere și că va fi o problemă. Și sunt oameni în lumea asta care nu au gândire negativistă, ci una pozitivă. Și oameni de aceștia care nu ridică piatra și aruncă continuu, ci stau și se gândesc, băi, n-am putea noi să venim cu o idee în sprijinul profesorului. Că iată, el a gândit până într-un loc. Și așa a apărut un tip din prin Anglia. Cred că prin ianuarie am luat legătura cu el. Ajunsese la Viorel și vrea biostupii. Dar îmi spunea la telefon, domn profesor, să știți că eu am gândit altceva. Scoaterea albinei din spate, albina care se află aici în buzunerul din spate, în varianta dumneavoastră este interesant aceea cu gâtul de piet, dar eu ziceam, am gândit altceva. Am să vă propun să facem canalul de scurgere undeva lateral. Nu prea înțelegeam la telefon, eram și mersul mașinii cu... Da, ori lateral, ori pe centru, nu-i tot aceeași chestie. Da, zice, dar ordinișul din ăla mic, din față, rampa de zbor, zice, eu am făcut-o cu două. Cu două fante. Fanta de deasupra aduce albina din familia principală, cum aduce în mod tradițional la dumneavoastră, iar albina din spate va veni pe fanta a doua, urdinișul de desubt. Deci, și cu același eu le obturez pe amândouă. Repet, n-am avut timp să stau să-l ascult, dar omul avea o idee excepțională. Nu... Viorel s-a apucat și a executat comanda. Domnule, zice, așa au vrut, așa i-am făcut. Deci atunci când eu îmi doresc să opresc albina din față, din familia de bază, ea va ieși numai prin urdinișul ăsta și albina din spate, punând aici un obturator, deci o bucată de exact de asta, de polistiren extrudat, zic eu. Și dacă am pus chestia asta aici, înseamnă că albina, toată albina se va duce numai în spate. Dacă o pun de desubt, toată albina va veni numai din corpul de bază. Și zice, la iernat, eu iernez fără nicio emoții, doi, să zicem, în față aici, lăsând rampa de zbor pentru asta de sus, pentru că, punând diafragma aici, la jumătate sau la o pătrime, depinde de cât e de mare nucleul pe care l-am de iernat, voi aduce scurgerea pe partea asta în momentul respectiv. Albina va ieși pe fanta de aici. Și de aceea am obturat-o de desubt. Dacă am și de desubt, să ne iernez trei, nu e nimic. Pe amândouă le las deschise, nu se întâmplă nimic, albina care va fi, se va duce în spate, care va se duce în față, s-o duce și de colo și de colo, nu-i problemă. Deci acest moment mă fascinează pur și simplu. Ideea lui de a duce în spate este spectaculoasă. Și așa a apărut Marius la Constanța, de la Galați, care a făcut o comandă de 10 biostupi lui Viorel în momentul de față. El, cel de la, din Anglia, care e acum, am zis că tot în Anglia, tatăl lui o lua stupii cu modelul acesta, cu vagonul populat, s-au și dus la Brăila, pe undeva, pe la Rapiță. Deci, să spune, domnule, și o minunăție. Lucrează albina pe ambele urdinii și în spate și în față. Deci, e un spectacol. N-are importanță. Aseară, fiindcă Marius mi-a cerut să-i pun și albine, i-am făcut lucrarea lui Marius.
Și cred că este un lucru cu adevărat nemaipomenit. Acum, dragilor, veți asista la momentul în care voi face popularea, 3 în 1 cum i-am eu acum, voi încerca să desfac, voi pune cea mai bună familie aici, din cele două din față, o pun la Marius, că așa știu să fac eu. Tot ce este mai bun dau altcuiva. Depășesc imaginația oricui, pentru că tot spune așa, dacă am două văcuțe și vreau pe una să o vând pe cea mai slabă, mai de proastă calitate. N-am să dau pe cea mai bună, nu e logic, eu asta fac, o dau pe cea mai bună. Deci vezi de cum fac. Marius îți pregătește cea mai mare surpriză. De fapt, ideea pe care o am este aceea de a te popula cu două mâci, punându-și în spate, ajungând până la aproape 16 rame. 10 rame cu puiet vei ajunge aici în față și 6 alea din spate, 16 rame cu puiet. Nu-i sănătos la cap. Așa ceva nu se poate. Ba, se poate. Sigur că și prețul este altul în condițiile acestea. Rămânând ca cel care analizează și înțelege cu o astfel de dotare, cu caturile puse tot, cred că salcâmul și teie să rămâne stupul și familie complet degeaba. Eu așa spun. Dacă pe stupul tradițional, în anii buni și când, mai ales făcând pastoral, uneori poți să prinzi până la 100 de kilograme pe familie, pe stup, la biostup se prinde fără discuție, dacă sunt condiții bune, atunci înseamnă că se rămâne biostupul complet gratuit. Și albina și tot. Și poți să și mulțești. Deci este spectaculos. Convins sunt că într-un scurt timp biostupul se va instala ca o necesitate. Nimeni nu va vrea să mai stea pe gânduri. Iată, aici avem numai toată stupina, numai pe biostup. Nu avem nicio ladă din tipul acelalalt. Lăzile acelea anterioare, voi, prietenii mei, știți bine când vă arătam la vagon, lada asta a fost cea care a fost prima variantă la biostup pe vagon și erau acolo încărcate de albină. Acum lăzile acestea le folosesc ca suport, nu? Niște condiții de făcut apicultură, cum nu vă închipuiți? Probabil că nimeni nu și-a putut imagina vreodată când dărăpânătura asta de iase, iată, totul e prăbușit, cineva îi dă viață, numai profana nu putea să găsească o soluție. Iar aici, vedeți, mă mișc cu mașina pe culoarul acesta, am ramele puse în mașină, totul este ermetic, mi-au rama care îmi trebuie la momentul potrivit, când am nevoie, s-a închis, am să o deplasez un pic mai departe, mai sus, pentru că am de gând să fac mișcarea următoare cu... ce ai făcut eu aseară? Oare n-am... Asta am făcut. Oprim? Nu, lasă să arăt. Vino aici. Uite, dragilor, ce am făcut. Am mișcat biostupul ăsta, i-am luat familiile și fiind obosit noaptea târziu, n-am mai mutat lada. Toată albinuța. Ia, vino și filmează beata de ea cât e de supărată și tristă. E toată culegătoarea cu polen. Iată cum stă cu grăuncioarele de polen. Nu e mai pomenit. Spectacol este. Da? Și se întreabă ce-i de făcut. Iată că asta e de făcut. O luăm de aici. Ea este goală. I-am luat albina și am pus-o în așa. Și o ducem lateral. Da, iată asta facem. Nu știam de ce vânzoleala asta. E, și așa, ca la 18 ani. Așa. Mi-e lene să mă duc împrejur. Și uite, facem așa. Și acum albinuța va zbura. Așa.
Ea va zbura, sunt rampele de zbor deschise și duce și va popla pe ăla. Ia uite cum strage acolo, bate continuu lateral, că ea știa care e rampă de zbor aici. Da? Vă rog să priviți cum insistă pe poziția respectivă. Da? Ea insistă aici. Ușor se va duce acolo. Aici, dragilor, se află de-aseară populat. Da? Iar urdinișul acolo lateral și aici. Își bate la urdinișul acela până când va renunța. Ușor, ușor a renunțat. Uitați-vă, din aproape în aproape mergând, aici mai puțin albină, se orientează, se duce acolo. Și aici o parte, dar ușor renunță, se va duce în față. Deci se disciplinează, da? Aici foarte puțin. Acum i-am luat stupul acela care era ea obișnuită să-l frecventeze. Și vom continua cu lucrarea. Îi ducem totul, capacul, tot ce avea, ca să nu stea deschis. Albina va zbura de aici, din stupul ei, din stupul în care este obișnuită, cu mirosul mății, cu tot așa, dar zboară și se duce acolo. Da? Și aici, lada asta goală, o vom popula cu una sau două din partea cealaltă. Ideea este că am să pun tot două, pentru că albina de aici pierde cu legătoarea toată și atunci rămâne cu mai puțin albină. Și am să aduc două de acolo, una într-o parte, una într-o parte, ca să se încălzească. Cum de fapt l-am făcut-o și la șlați din urmă. Și nu trebuie să greșim. Este o mare, mare problemă de regulă a apicultorilor, a celor care grăbiți sunt, extind de familiile. Dacă stai staționar și n-ai fost atent și ai extins prea de timpuriu, nopțile sunt reci, mai ales în primăvara asta, cea mai capricioasă primăvară care am avut-o. Trebuie să vă spun, dragilor, că sunt pierderi imense. Acolo trebuie să fie 32 de grade, nu? Și tu ce ai făcut? Când l-ai expandat, l-ai extins, ai răcit cuibul, ca să ajungă la 30 de grade, cine să mai acopere puietul, cine să producă căldu, cum să se întâmple asta? Nu, e grav. Nu vă grăbiți, aveți răbdare și mergem în ritmul în care familia ne permite, cere asta. Iată cum ne putem descurca chiar singur așa. De regulă mai ai nevoie de cineva să agățe de un stup, să ducă, dar de unul singur, iată că acum și vorbesc. Și fac și lucrarea. Ce facem? Albina de la stupul ăsta știe cam în dreptul ăsta și vine continuu și aici a lucrat ea. Îl tragem, dragilor, mai lateral, ca exact în dreptul lui, chiar în dreptul lui, să vin cu biostupul. Da? Acolo vom pune biostupul nou, adică lada asta pe care vrem să o populăm. Spuneam că avem încă 3 de populat. Vom vedea exact cum procedăm. Deci, ea va câștiga cu legătoarea de la cele 3 compartimente. 1, 2, 3. Și acum mă apuc de operații. Prima problemă pe care o am de rezolvat este să constat care din cele două din față, care e mai puternic. I-am luat la margine. Vedeți, unul după altul. Și pe cea mai puternică o să-i dau lui Marius de la Galați. Acum eu am filmat deasupra cam care e densitatea care cred eu că este în interior. Urmează acum să ridic
Să ridic și... Așa, aveam pe aici undeva dăltița. Unde am lăsat-o eu? Să văd unde... Dacă o găsim... Dacă nu o găsim, o luăm o cuțitaș. Și sper că o să o găsim. Dacă nu, e acum. Era undeva la terra, ca să zic că am și eu dăltiță, că cel mai mult m-ați văzut cu cuțitul. Eu lucrez cu cuțitul, e drept. Îmi pare că e mai la îndemână. Așa. Și zic că mă ramă, trebuie să vedem și calitatea puietului. Adică cum bate matca asta. Între cele două, cea care bate cel mai frumos, pe cea o dăm lui Marius. Insist și spun, foarte puțin fac așa ceva. Dar pe mine mă prinde o stare de bine și am o stare de de bine greu de închipuit când cel care îi dau spune acasă, băi, ce lucrare mi-a făcut omul ăsta. Că de regulă când se duci cu vaca din târg și duci acasă și vezi că varsă șitarul, nu, că l-a umplut, dar îl varsă, e capricioasă, îl punge, face așa, nu faci decât să-l înjuri pe ăla care ți-o dat vaca. Dar eu vreau să fiu, să spun așa, ce minunat, ce om este ăsta, cum a putut să-mi facă mie așa o bucurie. Da, mă pun totdeauna în pielea celui care cumpără. Oare ce și-ar dori? Eu unul care aș cumpăra, ce mi-aș dori foarte mult? Să cumpăr un lucru bun, chit că dau un bănuț, dar vreau să mă duc acasă să am bucuria. Întâi să fie albină, să fie albină de asta, nu așa de agresivă, deci mai potolită, să pot lucra ușor. Iată cât de frumos stau aici. Să uită la mine și spune, dar să nu tu să te porți frumos, că noi nu-ți facem nimic. Să nu ne agresezi, să nu ne prinzi. Dacă, dragilor, dacă mișcările sunt lente, dacă n-ai... dacă nu prinzi o albinuță cumva. Da. Ia uitați-vă, spectacol. Am bănuit așa ceva. Nu, numai în filme se poate vedea așa. Deci, o ramă, calitatea mătcii, se vede din ceea ce înseamnă și cum bate puietul. Când vezi celulă de celulă, te rog să dai zoom să vadă, celulă de celulă perfect lucrată. Nu știți cu câtă bucurie dau rama asta. Este ca și cum aș lua-o pentru mine. Da, este minunată. O matcă superbă, superbă. Da. Ce mă bucur de mult. Deci debutăm cu matca asta. Avem tot timpul ramă lângă noi. Punem și câte o ramă nouă ca să îi dăm ocazia să se extindă. Pentru că, dragilor, nu uitați niciodată, rama pe care o puneți trebuie să fie o ramă de calitate. Nu așa. Nu așa, dragilor, dacă puneți o ramă de asta, v-ați bătut joc de om. Cum de-a ajuns rama asta cu partea de aici? Stricată, de trântori, da? Cum de-a ajuns așa? Din cauza că la punerea ei s-a greșit cumva, partea asta a căzut și albina a fost prinsă într-o perioadă în care era interesată de masculi și a dat drumul la masculi, la celule mari. Aici continuu vor crește numai celule, numai trântori. Sau asta. Ce înseamnă? Câtă supărare? Cât s-au trudit ele bietele albine și-au făcut bine? Unul a fost bine? Dacă aici nu a fost gropată sârma cum trebuie, nu a fost lipită, au curs fagurile, așa ceva, cum să-i dai omului? N-ai voie să faci așa. Trebuie să fii respectos, că numai așa, eu aș, când aș lua o astfel de ramă, aș fi foarte trist. Iată ce ramă îi dăm, așa, cu celule până sus, dragilor, cu celule de albină până sus, da? Numai în sistemul ăsta se crește, numai în biostup. Oricunde îi prins, bagi o fagure, când ea se pregătește pentru roit, își pregătește mascul și strică fagurile.
Numai biostupul îți oferă șansa asta. Pentru că tu rama clăditoare îți iei și undeva lateral. Așadar, îi punem o ramă. Vom număra ramele cu puiet. Una am pus-o. Și continuăm. Nu trebuie să stea omul lângă tine. Să stea lângă tine ca să vadă ce reușești tu să-i pui. Nu, domnule, o faci acest lucru pentru că așa e corect să faci. Asta e plină cu larve, e o oată proaspăt. Larve, și s-a apucat de căpăcit. Să arăți, te rog, un pic, ca să vadă bine. A început să căpăcească în zona asta, da? Da? Uitați, îi dau albinul o mână de la spate, o dau în stânga, în dreapta. Nu sare la gâtul meu, nu? Și plină cu larve. Deci, a doua ramă. Marius Iulian de la Brașov. Nici nu știi ce ai pierdut. Că n-a fost corect cum ai procedat. Mi-ai spus că vrei să cumperi un număr de familii. Ți-am spus că ți le pregătesc cu 6 familii, 6 rame de puiet în fiecare compartiment, full cu puiet, stânga-dreapta. Adică, iată, pe ambele părți. Am luat-o pe rama de margine, dragilor. Da? Deci rama de margine. Uitați-o cum arată rama de margine. Plină cu puiet. Deci, a treia ramă. Veți vedea că toate 6 sunt full cu puiet. Toate 6. Și acum, am pus 3. Una am pus-o 9. Mai punem încă una. Atenție, tot așa bună de ouat. Da? Ca să nu cumva să mi-o strice, că ar fi tentație mare să mi-o strice în condițiile în care s-ar gândi să fie. Dar dacă celula e crescută în nea bună de albină, deși celulă de albină, așa se va întâmpla, rămâne. De ce îmi permit aici să alternez așa? Pentru că albina care vine din două, toată colegatoarea, va face ca aici să fie full. Vă voi arăta îndată cum se întâmplă acum la ăștia în urmă. Deci sunt suprapopulați. Deci, cu singur compartiment, fiindcă preiau toată albina cu legătoare de la cele două compartimente chiar, sau chiar trei și pe ăsta din spate, dar ăla se mai duce o parte din albină aici, să zicem, da? Așa. Pun două și una. Două cu puiet și una așa. Deci, iată, și asta la altă, iarăși cu puiet, în creștere urgent, a început și compartimentul, și căpăcirea, da? Te rog să faci zoom să vadă partea care o căpăcit-o, asta de jos, iar pe aici totul este cu larve în creștere. Iată, dragilor, deci, am pus... Mai sunt acolo numai 4, una mai este. Deci am pus 5 până acum cu puiet. Și cum gândim? Mai punem încă una, pus două, una, două, una. Așa. Venim cu a treia. Are un pic de miere. Dar numai bună va fi asta pentru ea acum. E un stimulant nemaipomenit. Iată că o descăpăcim un pic și o punem acolo. Și în sfârșit, ultima, a șasea ramă. Deci 6 rame cu puiet, așa cum am promis. Domnul Iulian, îmi pare rău că nu v-ați dus până la capăt cu propunerea. Iată, aici avem și un pic de păstură. Tot așa fă zoom. Vino mai aproape, dar tu ai zoom, poți să arăți. Aici este păstură, în zona asta de aici păstură. Aici este puiet. Am început să mănânce păstura și să bage puiet, pentru că ea fusese aproape un blocaj aici cu păstură. Deci, așa s-a ramă pusă. Așadar,
Asta din spate, dragilor, o mutăm complet în compartimentul de spate. Dar să nu uităm un lucru. Să nu ne grăbim și să nu uităm de chestia asta. Trebuie să o fac de la început, dar m-am luat cu filmul, cu poveștile. Scot diafragma cu patru ochiuri și aplic următoarea șmecherie. Fiindcă prin diafragmă pe aici, când trece albina, mi-o cam perișorii cam bărberește și se întâmplă, se uzează mult mai repede, tai în partea asta de aici și îi fac un ochi mai mare. Ca exact porțiunea din dreptul fantei respective. Deci aici am fanta, poți să vii să arăți, te rog. E fanta asta prin care trece albina și trece matca la rama clăditoarei. Însă eu i-am făcut acest ochișor micuț, ea se potrivește tocmai bine acolo. Ia să vedem dacă... Da, trebuie să fie așa. Da, este exact aici, în dreptul fantei și albina circul nestingherit pe aici. La momentul în care voi face hrănirea, va veni foarte bine, foarte ușor. Trebuie să văd și care va fi cealaltă, de aceea îmi filmez. Așa, am văzut-o, este vorba de fanta asta. O tăiam și pe ea. Asta e iarăși o idee pe care am avut-o, pentru că am descoperit că se întâmplă așa numai atunci când facem hrănirea. Noi suntem în perioada asta în care continuăm stimularea, pentru că aici n-a dat salcâmul, nici vorbă să dea salcâmul nici aici, nici în altă parte nu a dat încă. Și scoatem diafragma cu două ochiuri pe care o vom pune și la care îi fac aceeași operații. Uitați, aceeași chestii. Și am tăiat pe aici, va circula albina mult mai ușor. Da? Nu uitați această chestie care este foarte importantă ca să nu uzați albina. Și o deschidem, pentru că noi continuăm să stimulăm. Am făcut acest experiment, dragilor, anul ăsta, cu protofil făcut de mine acasă. N-am îndrăznit să fac tratament cu protofil, că trebuia să cumpăr. Și e scump, foarte greu să văd. Dar când am stat și am făcut un calcul, stai mai să văd. Nu se poate face protofilul, ba mai mult, pun toate plantele care trebuie la macerat cu alcool din 90, fac în toată povestea ce ajung alcoolul la 70, la macerat trebuie 70 de grade să fie, la 5 litri să pun, e compozit cel 12 plante, e o chestie frumoasă. Asta e explicația pentru care am puietul acesta așa frumos. Un puiet sănătos, albină sănătoasă. Deci trebuie să te ocupi de albină dacă vrei să ai albină de calitate, nu-i joacă. Și acum, ce facem? Luăm compartimentul din spate și încercăm să-l poziționăm tocmai în spate aici. Acum voi vedea ce e cu compartimentul ăsta din spate. S-ar putea să nu fie matcă, după cum îmi dau seama aici, să fi fost o lucrare făcută de mine în care am avut și situații în care am luat ierna 2. Și aici în față, acum am dat drumul și am pus, cred că sunt boți ceva, vedem dacă așa stau lucrurile. Hai. E o ramă mai largă, s-o brodi să fie mai lată, e bună de marginea asta, dar iată că este un pic mai greu, până la urmă o să ies, nu? Dacă nu, chemăm un prieten. Aici nu prea găsești oameni ca să te ajuți. Dacă albina n-ar înțepa, mulți ar apuca de apicultură. Numai că e complicat. Ia să vedem. Da. Ia să vedem ce fel de matcă este aici. Avem și un pic de... Aici e ecluzionat, dar am să văd îndată dacă e vorba de
matcă sau bot, ceva nu e, trebuie să constat imediat. Dacă nu-mi place, o pun pe cealaltă. Am de une. Am pe a treia variantă. Nu, este matcă, ou frumos, puiet foarte frumos, deci rămânem pe ea. Aici larvi, full cu larvi. Da. Cum îmi dau eu seama unde sunt larvi? Ei, doar nu mă uit neapărat. Sesizez că de o anumită nuanță, partea asta de sus e de regulă lăsată pentru coroniță și partea asta altă e totul cu larvă. Și acum, deci, să vedem exact cum stau lucrurile și iată o altă ramă. Da, trebuie să filmez. Când vedeți, dragilor, puietul cu căpăcelul bombat înspre exterior, așa, ăla e puiet sănătos. Dacă veți vedea puietul, căpăcelul subt, așa, acela nu-i sănătos, are o problemă. Da? Deci, iată, o matcă lucrează frumos și pe o parte și pe alta, puiet căpăcit. O ducem chiar în margine și de acum le luăm și pe celelalte două. Da, deci și asta este tot așa cu început căpăcitul și aici și pe o parte și pe cealaltă. Da, se vede. Deci frumoase toate, 5 sunt cu puiate. Deci astea 5 din spate rămân cu puiate. Ar fi fost spațiu de 6, dar spațiul pentru ramă a fost folosit pentru hrănitor. Da? Pentru că trebuie stimulat. Nu stimulăm, nu avem albină de calitate, nu punem protofil, nu punem. Și atunci avem de suferit. Aici, asta a fost un roișor, a plecat bine, asta va face lucrarea cum trebuie, toate cele 5 rame sunt cu puiate. Așa, dacă e un pic bătut propolis, e propolizat, intră un pic mai greu. Poate trebuie să fac și un pic de fum, dar iată că eu m-am apucat fără fum. Mai toți lucrează și cu un pic de fum așa, da. Punem acum și hrănitorul. Deci hrănitorul ramă capcană. Aici veți vedea la foarte mulți, dacă am îi luat diafragma cu patru ochiuri, atunci aici e deja crescut, bătut cu puiet, puiet larve de trântor, sigur că da. Și cum procedăm? Punem un pic de sirop făcut cu, cum vă spuneam, cu protofil. Se hrănesc toate trei aici. De fapt, două. Au fost trei în perioada aceea din care eram în față. Vin ochiurile acelea, vin și la mâncare, veneau toate trei. Stânga, dreapta, spate, da? Și acum să punem și un, iată cum au crescut în altă parte, unde au fost deja pus și au avut acces, au și crescut limbile astea. Da? O să vedeți mai multe astfel de situații. De fapt, un control ăla. Când îți crește acolo, este semn că poți să extinzi cuibul. Altfel, nu o faci. Că o faci în apagubă. Dacă nu, dăm una în două.
ca să punem o diafragmă în spate și punem și folia, pentru că important este să avem căldură. Acum, când a fost eu prima dată folioare? Cred că prin 2008-2009 așa am pus prima dată folie și tot spunea că băi, ăsta nu-i sănătos la cap, cum să pui folie, să coc albinele acolo, nu se poate așa ceva, nu-i posibil. Ba da, e posibil și cu un cu un andament foarte bun, pentru că dacă la stupul la care ai fund din lemn este o problemă, pentru că nu ai așa aerisire bună, nu-i tiraj bun, noi cu sita de dedesubt, la biostup, nu avem treabă, nu? Că avem acolo, știm bine, putem colecta polenul, trebuie să-i pun și colectoarele, am să pun și colectoarele de polen și să vă arăt exact cum trebuie puse, cum lucrează ca un jiglior. Aici trebuie puse cu niște pioneze, dar cred că am luat pionezele și nu le am acum la mine, la îndemână. Și așa că am fixat-o cât de cât. Iată, treaba a rezolvat-o. Acum mai avem aici în față și aș mai pune o ramă cu puiet. 7 spuse, mai punem în cuna să facem 7 și o luăm de la vecina. Deci luăm rama cu puiet de la vecina, pentru că pe vecină o ducem în altă parte. Dar atenție acum, fiindcă vreau să iau, trebuie să atenție maximă. Trebuie să găsesc matca. Deci trebuie să găsesc matca, că altfel e o problemă complicată. L-am orfanizat pe ăsta dacă nu am găsit matca să o las. Deci, încep studiu și până nu văd matca, nu iau nicio ramă, dragilor. Eu vreau să-l mai ajut tot pe ăsta, să-l închid aproape. Dacă i-am pus 7 rame cu puiet, și cum am alternat cu albina care își apare, cele 3 rame care le-am pus în continuare, acolo sunt rapid o oate de matcă, e albină multă care îi vine de ajutor. Știți că am alternat între asta și cealaltă din dreapta. Nu deschisese pe asta, nu știam despre ce e vorba, dar am optat pentru aceea. Mi s-a părut mai populat acolo. Și cred că nu m-am înșelat. Aici este cu puiet larve în creștere. Ar trebui să văd, nu ar trebui, trebuie să o văd. Deci trebuie să văd regina, că n-am voie să mișc, să o pun, aș putea să o duc pe asta acolo. Dar dacă e și matca aici, nu cumva am băgat 2 mărți acolo și l-am orfanizat? Sigur că asta am făcut. Și asta e lucru foarte grav. Foarte grav. Deci de acum trebuie să fim un pic mai atenți. Când am făcut-o acolo, de-am dus toate ramele, atât de aici, cât și din partea asta, nu m-a interesat matca. Nu m-a interesat. Abia acum sunt foarte interesat să o găsesc. Iată ramele de margine și asta plină cu puiet. Vă spuneam, toate 6 peste tot, în toate compartimentele sunt cu 6 rame de puiet. Nici pe asta nu o văd, dar mai mă uit un pic, încep să fiu mai atent și totul pun în lădiță până în alta, până când o găsesc, să fiu sigur că o pun în lădiță ca să o pot transporta, să o duc în spațiu care l-am deja pregătit. Acolo unde vă spuneam că am dus lăzele de aseară, pun câte 2, pentru că îi pleacă albina și nu pun nicio ramă, dragilor. Deci n-am voie să pun ramă.
pentru că îi pleacă toată călătoarea. Deci am văzut că urgent să-și pune problema să reorganizeze. Și din doică scoate deja rapid, are nevoie de polen, de apă, de la creșterea puietului și se reorganizează. Dacă acolo vedem că deja care polen, înseamnă că în scurt timp, o zi sau două, dacă tânjește așa, până când se reorganizează. Așa. Și asta e încărcată. Și totuși, între matca asta și matca pe care am pus-o acolo, mai valoroasă a fost aceea. Ce bine că am ghicit-o. Ochiul meu a spus de la bun început. Densitatea de deasupra mi-a oferit posibilitatea să iau decizia bună. Vă dați seama, n-aș mai lua încă o dată să transvăz. Nu. Deci trebuie să ai suficiente experiențe și să o iei pe cea mai bună și să o pui, să o dai celui care i-ai promis că îl bucuri. Da? Iată cum e acu. Așa arată. S-a înfipt acolo. Da? Acum veninul din pungă se strecoară ușor în mână. Eu sunt un foarte bun colector de venin. Da, foarte mult. Așa că cel mai bine nu s-a apucat așa să strângă, ci cu cuțitul să dă deoparte, ca să nu bagi venenul tot. Mai lași un pic și în pungă. Așa. Ei, unde ești tu, șmecheră? Șmecheră ce ești tu? Unde stai, pitite? Știi că trebuie să te văd. Gata, am văzut-o. Am simțit că pe rama asta. Pentru că albina se mișcă într-un mod deosebit. Ea e mult mai atentă ca nu cumva să se întâmple ei ceva. Asta este. Regina. Da, la degetul meu așa. Se vede, ai prins-o? Celestin? Dacă este acolo, e mai mare, da? Așa. Ea este cea care face toată treaba asta. Așa că, sigur am pus-o acum, da? Ai văzut și tu, o văzut și toți prietenii noștri. Așa că, în clipa asta, ea este luată. Dacă am luat Regina, am luat complet tot ce este mai valoros acolo. Și acum o ramă care vreau să o pun cu puiet la prietenul de la Galas, lui Marius. O pun fără nicio emoție, că nu mai am Regina. Deci o pun rapid. Apicultorii spun, dar nu stropiți cu ceva, cu niște țuică. Nu, țuică o beau eu. Ca să schimbi mirosul. Știi? Există așa treabă. Nu că o beau eu. Dar nu obișnuiesc. Și atâta vreme cât albina e foarte pașnică. Uite-te, se ia un pic de păr, că vine din altă familie, că nu, stă liniștită. Deci o fac cu fără nicio emoție. Și m-am două rame de pus și o să fac așa. Mai corect, cel mai corect ar fi fost așa să procedez. Și am să o fac. Că tot e mai bun două rame. Acolo am zis că sunt 7 cu puiet acum. Și mai pun două rame. Să vedeți cum, dragilor. Pasta care am pus o nouă ramă, să o izolez între alte două rame. Deci între alte două rame. Și care sunt un pic stropite cu un pic de sirop. Așa, da, dragilor. Spuneam că am băgat-o pe rama asta nouă, care am adus-o din familia de aici, între alte două, cu un pic noi, cu un pic de sirop stropite. Ele acum au treabă cât trec una, și așa nu se luasă de păr. Deci sunt potolite, asta e. Mă duseam pe la maici și spuneau, domn profesor, ce agresivi sunt la noi, parcă nu știu ce ori fi având cu noi. Nu, măi, trebuie să știți să vă purtați cu albina.
Ori n-ați descoperit că dacă mișcările sunt lente, dacă nu vă grăbiți, este locul unde aici n-am voie să fiu nervos, să fiu stresat, să fiu... Nu, aici trebuie să fiu calm, cât se poate de calm. Deci, l-am împachetat, am făcut toată lucrarea. Albina îi vine acum din cele două compartimente. Iau stupul de ăsta de aici, ca să nu pățim cum am pățit data trecută. Și Celestin, mai vino și filmează aici ceva foarte tare. Dragilor, noi avem colectorul de polen. Deci albinuțele care intră pe aici, intră în capcana mea și când ies prin găurile astea, polenul pică și pică aici în sertăraș. Așa le colectez polenul. Colectorul de polen este tot invenția mea. Trebuie să spun Celestin că până acum colectoarele de polen erau puse ca niște pungi în afara rampei de zbor, ca la gușa de pelican. Și acolo albinii intrau și îți făceau, bate vântul, plouă, nu știu ce. Dar acum la mine interior polenul. Deci colectarea o fac aici, în interior. Hai să le arăt, prietenilor. Dar ce vreau să insist? Atenție, dragilor, uite, trebuie împins foarte bine colectorul, că e ca un jiglior. Albina cu polen intră pe aici, dar dacă lasă o fantă de un centimetru, o parte din albină intră și ea în familie. Intră și în familie. Și familia mare are nevoie de polen, nu ca la mursul, ca la vacă. Deci a lăsat două țâțe la vacă pentru vițel. Două îl iau eu, dar două pentru vițel. Așa și eu aici. Jigliorul lucrează funcție cum un pic mai mult sau mai puțin. Dacă era împins într-un colț, atunci luasem trei țâțe pe eu și la vițel numai una. Înțelegi tu? Deci totul depinde. Este de o chestie, de o finețe faină de tot. Așa. La fel și colectorul pe partea cealaltă. Aici trebuie să spun că avem o producție de polen foarte bună. O să-ți arăt și colectarea polenului, cum se face. Ia, aici, la fel. Iată polenul acolo, se vede. O să-l colectăm mai târziu. Da? Este în sit acolo, în sertar. Da? E foarte fain. O să-l vedem îndată cum îl colectăm. Dar să văd acum dacă se potrivește colectorul ăsta de polen, dacă se potrivește și la ăștia de aici. Dacă da, bag colectorul de polen pentru că vreau să-i colectez și lui Marius polenul. Deci, băgăm colectorul. Am făcut un semn, dragilor. Pentru că cam în jur, cam la nivelul ăsta trebuie să bag colectorul ca să rămână o fantă prin care albina să treacă. Deci știu bine ce trebuie să fac. Ia să vedem. Trebuie să potrivească, se potrivește. Că doar totul e universal aici făcut. Așa. Și acum o să pun toate colectoarele. Îi pregătim lui Marius și cu polenul. Ia uitați cum facem. Deci, tragem sertărașul și aici în sertăraș o să punem locul unde pică polenul, să pice pe foaia asta albă. Ca atunci când ajungem la colectare, facem o treabă simplă. Colectăm ușor. Tot m-am ocupat de asta, să caut colectoarele de la stupii eșlalți și să văd care sunt colectoarele nefolosite. Deci, ăsta e cu albină, ia să vedem. Ăsta primul e sigur cu albină, are și colectoarele puse, da, aici e populat. Asta la altul să vedem dacă avem sau nu albină. Are
și ăsta. Deci sunt stupii aduși din partea cealaltă, dragilor, cu câte o familie. Familie pe care am luat-o, dar am pus câte două într-unul. Pentru că am zis, pierde toată călătoarea, călătoarea știa să duc acolo, ăsta s-a micșorat. Și atunci am pus doi, unul lângă altul, ca să se poată încălzi. Surpriza mare că este că s-a început să miște. Vino și te rog să vadă tot omul. Deci de-aseară făcut și constatăm că se mișcă albina, a început să intre albină. Când intră albină este semn că deja din doică, din ce era în stup, se reorganizează, s-a dus după apă și se întoarce acum. Ei, ar fi o surpriză mare să văd că vine și chiar cu polen. Deocamdată nu văd. Cert este că se reorganizează. A apărut patrula acolo la intrare, cele care sunt de gardă. Trebuie să spun, Marius, pentru Marius Celestin, pentru toți prietenii noștri, că acest colector de polen, iată, aici nu intră nici albină, știi de ce? Că aici nu am, în spate n-am pus nimic, și închid rampa de zbor de aici. Trebuie să spun că lucrează colectorul antifurt și antifurt și antifurtișag. Ce înseamnă furtișagul? Dacă apicultorul n-a fost atent și a făcut o mică greșeală, lasă o ramă, se pornește furtișagul, adică albina începe să fură una pe alta. Se produce o vălmășală, să ferească Dumnezeu. Dacă s-au scăpat furtișagul în stupină, e ca și cum i-ai dat foc. Nu mai știi ce să mai faci. Eu am pățit în decursul timpului tot felul de lucruri de acestea. Dar este și antifurt, am spus. Antifurtișag. De ce înseamnă antifurtișag? Albina de pază se organizează 3-4 albine pe două linii de apărare. Tu știi la fotbal, la portar vine prima linie de fundaș și mai este și linia următoare de mijlocaș. Ci că s-o baricadat, ăștia nu mai poți trece pe lângă ei, că sunt pe două linii de apărare. Așa și aici. Am o linie de apărare chiar la rampa de zbor și o altă linie chiar deasupra pe colectorul de polen stă. Și nu scapă nicio hoață. Hoața care vine trece de primul baraj, dar când se intre, ori intră în capcană și când a intrat nu-i mai trebuie nimic, că trebuie să iese prin găurile alea, prin colector. O scapă polenaria, că e hoață, na. L-a furat. Dar când ies de acolo, prin ce o trecă, prin necazul, fugi repede afară, nu-i mai trebuie. Iar dacă vrea să o efenteze, să intre prin fanta cei care ne-a lăsat-o eu, apoi dă de cealaltă, de al doilea baraj de apărare și n-are nicio șansă. De aceea, colectorul este antifurtișag, dragilor, ce să vă spun, este nemaipomenit. Antifurtișag este un lucru spectaculos. Deci nu se va produce furtișag niciodată, dar niciodată din experiența care o am, când ai pus colectoarele. Stai liniștit, le-ai pus colectoarele, se organizează ele pe cele două linii, două tranșee, două, să spun, linii de apărare, foarte bine făcute acolo. Așadar, începe albina să miște aici. Bun, e minunat. Rampa din zbor din spate nu are colector, nu are albină, o închidem. Așa. Deci ăștia trei sunt populați, amândoi. Și în față și în spate. Perfect. Intră albină, înseamnă că a ieșit, se întoarce cu apă, cu ce... din cea care a ieșit pentru prima dată de aici, de se întoarce înapoi, că cealaltă care știa să întors numai la aceea. Eu popula pe cei, o să vedem de seară cât de frumos sunt populați. Ăsta este unul gol. O parte din albină plânge aici. Dar de ce plângeți, mă? Știi de ce plâng? Că sunt de alea care nu ieși și nu știu unde se ducă. Să spun eu, noi stăm aici, indiferent ce o fi. Da, așa este. Este albina care nu a ieșit și cu asta o lămurim acum, pe loc, să vedeți cum procedez.
Mai întâi iau colectoarele care aici stau degeaba, să le ducem la ceilalți, ca i-am povestit că fac lui Marius treaba asta. O să desfacem repede. Este albină care stă și plânge că ea nu știe unde să se ducă. Nu are nicio idee. Da, iată, asta e necazul. Plânge, zice, unde să fugim noi? Că noi numai de casa asta știm. Acum spunem așa. Ia să vă duceți voi undeva. Le scuturăm aici că ori să decide ele să ducă undeva. Ei, iată, mai sunt 10 albine și pe asta, pe diafragma asta de aici. E un pic propolizată. Hai, mai. Așa. Am zis propolizată. Vezi, ăsta e propolis. Auzi, e propolis. Medicamentul cel mai grozav. Bun la, și pentru oameni, dar și pentru albinuții. Ele îl folosesc pentru sudare, lipiri, în sfârșit acolo, dar îl folosești și pentru dezinfectarea celulilor după ce ești albinuța. Ăsta e propolis, ăsta roșiatic așa. Da? Uite, e și un strat micuț. Partea pe de aici este propolis. Uite, pe aici propolisul. Și acum facem aceeași poveste. O scuturăm și să decide ea ce are de gând să fac. Fiindcă au fost foarte aglomerate, strânse, au început să roadă din diafragmă. Deci începe să roadă, pur și simplu. Da, se vede. Cu mandibula așa, nu au dinți. Cu mandibula așa, roadă acolo și... Povestea este că aici este un inconvenient la diafragmele acestea. Eu sper să reușesc să le fac cât mai repede. Dragilor, sunt foarte tare preocupat să le pot face din polistiren. Din să nu mai poată roade niciodată, practic să rămână pentru o veșnicie și pentru strănepoți, să rămână aceste diafragme care voi face. Din plastic să le fac. Voi vedea, am făcut niște tatunări, să ajung cât mai repede, că voi aveți dreptate. Ce ne facem, domnule? Neoros. O trecut dintr-o parte în alta. S-a omorât. Am pierdut familia. E mare durere. Dar știu, dovadă că, iată, v-am arătat concret că mă frământă problema și eu am aceeași problemă. Trebuie să găsesc soluții cât mai repede. Cât mai repede. Acum, să punem asta la loc ca să nu-l împrăștiem peste tot. Vom căuta să vedem unde am numai o singură familie, că trebuie să o aduc pe cealaltă. Că așa am decis. Ăsta e gol. Am spus că nu avem deloc acum albinuțe. Am luat cele două colectoare ca să le punem în spate. Să vedem ăsta de aici cum se prezintă. Încă n-am dat polistirenul jos pentru că noaptea e rece. Și nu am de gând să greșesc. Iată aici avem un spațiu gol. Aici venim cu familia aceea pe care am pus-o în lădiță.
Insist, dragilor, și vă spun că punem câte două. Da? Punem câte două, pentru că pierde albina călătoare. Și dacă pierde albina călătoare, riscul este să răcească familia respectiv, puietul, nu-l mai acoperă cum trebuie, temperatura și 30 de grade, de unde, și cum o să o producă. Și de aceea fac chestia asta. În scurt timp își dat drumul și, pe urmă, voi trece una din ele, pe cea mai slăbuță, o trec în compartimentul din spate. Da? Că în spate e gol. Vedeți, biostupul îți oferă posibilități de lucru nebănuite. Deci, tot felul de manevre poți să faci. Da? Deci, acum aici în față se află asta pe care am adus-o acum. Și una era de aseară, era în partea asta altă, dragilor. Uitați-o aici. Este de așa. Văd că s-a reorganizat. Arată frumos. Pleacă cât de curând. Cred că în scurt timp vor veni, vom vedea albinuțele cu polen. Și atunci ne dăm seama că e o treabă foarte bună. Așa că și pe asta o lipim. Și spuneam că în condițiile în care voi avea problema aici din nou, voi vedea că lucrează într-o săptămână, va trebui să mut una din ele în spate, în compartimentul de spate. Și ăsta rămâne pe una singură, extins. Asta faci biostupul. Ai tot felul de posibilități de manevră. Deci ești funcție de nevoile concrete, de situația care o ai. Nu trebuie lădiți, roiniți, puse unul lângă alta, tot felul de lucruri. Nu. Tu te descurci, dragule, cu biostupul, pentru că compartimentarea ți-o faci după situațiile concrete care apar. Da? Și totuși am să îndrăznesc aici, fiindcă sunt două, să-i pun și o ramă. Spuneam că parcă nu i-aș pune, dar decid acum să-i pun o ramă, că am luat una, de-am pus-o a șaptea, am pus-o acolo cu puiet. Din la el am luat-o când ne-am uitat după matcă foarte atent. Și acum am să-i pun una ca să poată să crească, adică matca să aibă un nisul ouă. Și cum spațiul e de 6, de ce n-aș face-o? Așa fac, dragilor. Deci, insist, facem aceste lucruri cu... Da? Punem o ramă. Și rama asta care o punem, e bine pe ea să o punem la sfârșit. De ce? Pentru că mult mai ușor o duci pe ea, o bagi pe ea, decât ca atunci când e cu albină. Cum asta are deja albină, o punem mai întâi, punem tot ce este cu albină și în spațiul care a rămas pentru a șasea ramă, vom pune rama asta. Uitați cât de ușor s-o pun, dacă m-aș fi lăsat cu albină, ar fi fost mai greu. Cu cât știți să fiți mai atenți, să nu omoriți o albină, să nu strivăm o albină, cu atât aveți șanse să nu dați drumul la agresivitatea albinei. Uitați-vă cât de frumos și de ușor se poate lucra. Stă albina pe mâna mea, dar nu înțeapă, nu nimic, nu e hotărât, nu are nicio treabă cu mine, dar mă cercetează, pur și simplu. Mișcările trebuie să fie lente. Dacă te fă așa deasupra, e gata. Ai încurcat-o. Nu. Dacă ești foarte calm, atent, e drept că ritmul este mai lent, dar mai ales pentru voi, începători, nu vă trebuie să intrați în momentele acestea de panică, nu mai știi ce să-i faci. Dom'le, stai să te uiți departe la el. Cum te apropii, cum sar la tine. Păi,
tu ai greșit. Acum, eu recunosc că sunt și situații de familii foarte agresive. Am avut și eu unul. Păi am vrut să-i dau foc. Și stăteam așa, nu mă puteam apropia să-i dau foc. Deci m-a stat să mă apropii să-i dau foc. Probabil știa despre ce este vorba. Așa că am renunțat la el, la matca respectivă. Agresivitatea e dată de masculi. Și împerecherea se face numai în afara stupului, nu în aer. Și atunci nu prea ai control. Așa, aici am împachetat, am făcut doi, am aranjat, e perfect. Să vedem ăsta ce are, dacă are albină sau nu. Dacă nu are albină, îi luăm colectoarele, ca să ne ducem să fixăm colectoarele la ceilalți. Cred că are albină care plânge, ca și dincolo, era de așteptat. Care nu a ieșit și se tot întreabă ce să facem noi. Ce să facem, că nu știm unde să ne ducem. Acă vă duc eu acolo. Facem operația aceeași. Scoatem pionezele de aici. Ca să luăm folia. De data asta nu mai sunt agresiv nicioși. Le-am scos pionezele cu calm. În afară de faptul că le recuperez, nu mai rup nici folia. Și albina care iese o parte lipită de folie. Uite. Uite cum plânge. Plânge și e tristă că nu știe unde se ducă. Noi o lămurim acum, că o ducem repede la... Pe acolo, să orienteze și ea. Dacă nu zici pentru furat, iată, aia o zburat de atunci. Când au venit, au văzut că are o șansă că albinuții prin prejur și e o rampă de zbor. Gata, știm unde să ne ducem. Ne-or primi și le primesc, dacă nu sunt cu gânduri urâte, cu intenții de a fura. Băi, fii atent, dacă între oameni ar fi așa, băi, dacă l-ai ghicit că așa, că vrea să fure, iei gâtul. Ai, Doamne, cine ar trebui nou așa ceva? De la albine trebuie să învățăm. DNA-ul trebuie să lucreze ca cum lucrează paza la albine. No, e de educație, poți să pui pază cât ai pune. Românul tot fură, băi. Asta știe el să facă. Oh. Iată, azi în cât e, măi? 28? Oare 28 sau 29? 29, cred că. 29? Nu mai știu câte. Am pierdut. Duminică nu e întâi? Nu e Paște? Când? Duminică. Duminică, nu? Duminică e întâi, a? Deci azi e 29, mâine 30 și duminică întâi. 28 este ziua nefastă de care mi-amintesc în fiecare an. Că pe 28 aprilie 2012 am dus toată stupina la Călugăreni, unde stăteam atunci, la Bujoreni, la... Că știi cum vine... E din 31 azi? Asta, e din 31. E din 31? Nu știu. Păi să vedem. Aprilie din 30, ianuarie e din 31, februarie de cât or fi, nu? Așa. Martie 31. Și april de 30. Mai? 31. Deci. Deci e 29. Azi 29 ar veni. 29. 30. No, da. 29, mâine 30. E 29. E bun. Hai mă, că ne descurcăm. Bun. Spuneam că 28 mi-amintește de momentul tragic așa din viața mea, când m-am dus acolo chemat de cei doi de tineri de la Rotaru, de acolo, de la Bujoreni, cu gânduri de că eu mă duc să-i ajut, să fac fapte bune, cum ți-am mai povestit eu așa ție. Și acolo erau ei cu Taixo, cu tot, cu grupul care era, erau dintr-un grup de ăsta mafiot și m-am întins o capcan și am pierdut tot.
Am pierdut toată stopina. 500 ceva de familie am făcut. Din 150 am făcut 530. Ai, Doamne. Da, dacă ar fi fost numai atât. A fost enormă pierderea, în afară de Albina în sine, că eu nu m-am păcat cu gândul că se poate întâmpla în România așa ceva. Am zis, nu-i posibil. Că nu-i vorba de a fura un stup doi. Vorba de o stupină întreagă. Vorba de o mizerie de proporții. Ei? Iată, din 2012. Dar eu am avut șansa de a fi filmat în perioada aceea. Și volumul 3 și 4 e făcut acolo, cu activitatea de la Bujoreni, din stupina acolo, unde era plasată. Și bine ați venit la Prof Online, la stupina lui, și așa mai departe. Pe urmă, am mai făcut niște filme în perioada aceea și le-am pus pe internet. Toate sunt pe internet. Și eu am spus că n-am avut nicio familie de albine, că m-am dus acolo, albinele erau moarte și că m-am dus cu murtășuni și că n-am făcut ceva. De neînchipuit câtă mizerie a putut să fie. Și în afară de asta, m-am chinuit 4 ani de zile prin proceste, așa, mi-au luat tot, că, cu judecători, cu procurori, toată mizeria, cu putințe. Eu nu puteam să cred că e posibil asta, dar e posibil, cum să nu. Și mi-a luat să mă cont pentru stupina care trebuia să o construiesc, trebuia să-mi dea 850.000, 1.85.000 de lei pentru stupină, și mi-am cerut 20.000 a cont. Ei, m-a condamnat și nu m-a condamnat. În procesul civil care a avut loc, m-a cerut să-i dau cel 20.000 înapoi. Deci, vedeți, au reușit tot. Și acum, fiindcă e destul de periculos, că e cazul ca o rană deschisă. Pe internet toată lumea vede. Dacă intri la Prof Online acolo și dai la Prof Online pe prima pagină și intri la video apicultură, nu, chiar pe prima pagină, vezi, vedea, n-am mai putut filma pentru că grupul infracțional de la Vaslui, de la Bărlad, mi-a furat supina. Dar el este filmul că în momentul de agresiune, am fost și lovit, a fost o mizerie de proporții. Dragilor, ca să vedeți, dați click acolo și intrați pe filmul respect, pe setul de filme din perioada care lucrați, vedeți exact ce s-a întâmplat acolo. Ei, dându-și seama de asta, odată acum am judecată, spunându-ți că șterg filmele că i-am calomniat, i-am spus că-s hoț și ei nu-i hoț. Iau dovadă că nu-s hoț. Noi sunt oameni cinstiți. Eu sunt hoțul. Și mă dat. Acum așa am al doilea termen la Bacău, bineînțeles. Dar e lucrarea făcută cu avocați. N-am găsit un avocat, mă. Toți avocații trec de partea lor. Deci se cumpără avocați, se cumpără martori, tot. Este interesul maxim să dispară filmele acelea. Nu vor dispărea. Că judecătoarea a spus, nu-i motiv. Cum să fac? Dar omul acela nu calumniați bine. El vorbește despre react, stupina lui, vorbește despre cei care... Care-i povestea? Prezintă o realitate concretă, cronologică, cum s-a întâmplat acolo, cu filme, e o dovadă. Care-i povestea? Ei, asta e povestea, că îi doresc să dispară filmele. Mare puterea Dumnezeu, nu se știe când, că Dumnezeu va întoarce totul. Și nu se poate. Cum o crimă se descoperă, o crimă se descoperă, indiferent cum ce se întâmplă, numai cu... Asta cu Elodia nu prea se poate descoperi. Ai descoperit, el a fost criminal profesionist, nu așa? Ei bine, și cu asta, cu stupina asta, că este o stupină, 500 și ceva de familii, 530 de familii distruse tot, luate acolo, rămas acolo. Se vede exact. Așa că se va ajunge la acel lucru. La adevăr. Ușor, lucrurile se vor... Descoperiți, mi-am amintit de ziua asta de 28 am dus eu, deci ieri, acum 4 ani. Așadar, ce facem acum cu asta? Ce am zis că facem? Am zis că ne ducem și le punem la cei care sunt formați deja, să-i facem și lui Marius o secvență frumoasă, adică să aibă și el... Să colecteze și el polenul. Adică să-l colecteze... acum îl colectez eu, dar pentru el va fi. Că tot am cine să-l adune. La mine timp, am oameni, stau așa... Nici nu știu unde să alerg mai repede. Dar crede-mă, Celestin,
filmarea era o necesitate. Că beții de teorem, unul chiar m-a spus: domn profesor, ce se întâmplă? Niciun film la apicultură? Ori ați pățit un necaz ca data trecută? Că atunci n-am mai pus două luni de zile filme. Nemaipunând, că eram, eu mergeam pur și simplu pe stradă, așa, nu știam ce să... Când am început să pun, am spus: doi, mă, n-am mai pus din cauza asta, că mi-a furat stopina, așa, așa. Și acum ei, bieții de ei, stăteau alarmați și întrebau: ori s-a întâmplat vreun necaz, domn profesor, din nou? Ce se întâmplă din? De ce nu mai puneți filme? V-am spus de ce. Multă treabă, n-am avut cu o singură mână să fac și țin camera și cealaltă rama, nu se poate, e greu. O să continuăm să punem colectoarele, așa cum am procedat cu unul din, la unul din stupi. Deci, iată, la ăla am pus, la ăsta punem acum. Puteți să-l împingeți mai bine, dragilor. Deci, aveți grijă ca să fie împins, să nu fie gătuit, să nu lași deloc spațiu, că atunci nici albina proprie nu mai poate ieși. Punem și în hârtiuța în sertăraș. Deci, spuneam, trebuie să avem grijă să punem, să împingem până la semnul respectiv. E, asta e performanță ca pe timpul ăsta, să prindem colectoarele. Colectorul antifurt, antifurtișag, da? Deci este extraordinar de clar pentru toată lumea. Așa, fixăm mai foaia până în margine. Și iată la următorul. Nu cumva să-mi puniți așa vreodată. Eu tâmpenii. Deci să punem numai așa. Ca să rămân, ca să lucreze ca o capcană, nu? Așa, până la semn, dragilor, și totul e rezolvat. Punem... foița. În dreptul ordinișului respectiv o punem. În dreptul colectorului, nu? Ca să... pice polenul pe hârtiuță, să ne vină ușor când colectăm. Mergem mai departe să vedem și la asta. Iată cât de frumos albina pe cele două rămpi. Și deasupra și de desubt. Sunt prietene din cele două familii. Nu apare niciun moment de supărare acolo. O parte duce în fabiala de din spate, o altă parte duce în... Așa că foarte ușor poți schimba. Dacă vreți, când apare momentul să iei o ramă din spate, să o ajuți pe ăsta de aici, din față, ești încules, da? Deci, Marius, să ne închipuim că iei pe amândouă. Că noi n-am discutat că o să iei și pe ăsta din spate. Eu l-am pus pe amândouă ca în perioada asta să te ajute să populeze cu cât mai multă albină călătoare. Că toată albina călătoare care va fi până joi, că tu joi ai zis că vii, va rămâne în stupul tău. Eu dacă voi lua nucleul din spate, care e al meu, al tău rămâne numai ăsta din față, deci când îl iau pe ăsta din spate, tu profiți de toată albina culegătoare care se mai formează și de aici din spate. Deci este o șansă imensă pentru tine. Așa mi-am propus. Vei avea cel puțin 10 rame cu puiet aici în față. 7 sunt, 7 sau 8, că în ăștia am pus 8, iar numai în ăsta am pus 7 acum. Că luam o ramă de colo și de colo. De 6 ale lui și cu una din spate și una din față, laterală, făceam 8 rame cu puiet.
și ți-am mai completat până la 12, ou, rame bun de ouat, toate vor fi ouate până atunci. Deci minim 10 vei avea rame cu puiat. Le vom vedea concret. Eu nu vorbesc decât ca unul care știu despre ce este vorba. Deci într-o săptămână și cele două sau trei rame sunt toate bătute cu puiat. Ce ai tu aici este o avere. Dacă aș fi în locul tău, le-aș lua pe amândouă. Asta așa, le pui pe amândouă un vagon. Asta așa și ăla din spate. Sigur că e la alt preț. Pe 9 rame, săptămâna trecută, 9 rame cu puiet, 12 în total, 600 de lei am dat. Pe 10 și cu ăsta, și cu ăsta din spate, deci cele două populate, 1000 de lei. 6 și cu 4, 10, da? 1000 de lei. Dar ai 16 rame cu puiet, minim 10 aici și cu 6 din spate, 16 rame cu puiet. Dragule, cu 16 rame de puiet, sperii culecul tot cu frunză. Deci nu s-a terminat. Va fi o chestie pe care n-am văzut-o cu ochii mei, dar îmi imaginez cu ochii minții cam ce și cum se poate întâmpla. Așadar, cam așa aș vrea, te-aș sfătui să faci. Sau Roxana. Tu, Roxana, la fel poți să gândești o chestie. Că așa cum mergi cu biostupul pastoral, mergi și cu celălalt staționar, cu familie în spate și cu ăla în față. Da, e povestea voastră, în funcție de cum voi veți dori, așa vom face. Mai avem pe ăsta de luat acum, nu? După ce l-am format, trebuie să-i punem capacul, să nu uităm să-i punem capacul și să luăm stupul gol. După ce am văzut, pe ăsta l-am golit, îl ducem pe partea cealaltă. Iată, asta facem acum. Îl pun pe ăsta ca moment de sprijin și lăsăm rampa de zbor. Adică lăsăm stupul deschis complet. Ea va zbura, Albina. Deci foarte repede zboară, când are nicio altă treabă. Iată cum îmi arată un colector. Da? Deci Albina intră pe aici. Azi sunt striațiile astea așa, se sprijină cu piciorușul, intră prin găurica asta. Și când intră, polenul de pe piciorușul îl bărbește colectorul. Și cade și prin sită cade și găsim întăviți. Da? Deci asta e iarăși invenția. Colectorul acesta interior. Nu vei găsi nicăieri colector interior. A, este tot ceea ce am inventat. Și fiindcă Viorel gândea cu placa asta mare, i-am zis, băi, Viorele, e prea mare suprafața asta. Păi câte albini intră și nu putea să fie mai mică? Și gata, domnule, să faci și mai mică, e mai economie. Am pus o bucată de plastic aici la intrare, ca să nu-și dea seama că e pe deasupra, că e pe de sub. Băi, șmecher ea, dar șmecher și eu. Nu mă las. Și în felul ăsta îmi colectez mai bine polenul. Mai mult polen intră în condițiile astea. Așadar, luăm colectoarele ca să terminăm povestea. Pentru stupii deja făcuți. Așa. Ai stat acolo din unghiul acela, ai văzut că ai reușit să descurci, dar totuși de acolo s-au luat, nu două după tine. Așa. Nu suportă, zic, băi, chiar în fața noastră, măi, dar nu s-a găsit cineva de tine să te fugărească? Nu știm noi ce ai tu de gând. Așa. Deci. Cel mai bucuros sunt că a apărut
intervenția asta a băiatului din Anglia, cu ideea asta cu ordinișul dublu, pentru că am să-i cer din clipa asta lui Viorel, și o fac public acum, pentru prima dată cu el n-am vorbit, să-i cer lui Viorel ca să facă la toți stupii. Deci biostupul, indiferent staționar sau vagon, va avea două fante acelea. Neapărat cu două fante. Pentru că eu pot închide urdinișul de aici și lucrează tip vagon. Care e problema? Aceea îmi permite ușor scoaterea albinii pe rampa de zbor, din spate, în față, ori pe lateral, ori prin față. Și funcție de nevoile, când vreau să mă duc, să bag toată albina, dragilor, deci este spectaculos ce vă spun acum. Staționarul așa trebuie gândit. Gata, așa este. Este decizia că am luat-o acum. Viorel, te vezi filmul, Viorel, dacă nu te sun, oricum. Îți voi spune că am făcut filmul și că am luat decizia asta. Deci, biostupul, ăla care îl avem staționar, sau cu atât mai mult pastoralul, cu atât mai mult pastoralul, toate cu canal de scurgere, Viorele. Deci, Viorele, cu canal de scurgere. Pentru că în felul ăsta, și de la staționar, când vreau eu să îmi circule albina pe buzunărerul pe aici, pe rampa de zbor laterală, o fac, iar când vreau să, când s-a apărut producția și am nevoie de albina asta din față, din spate, să o folosesc în față, n-am decât să închid aici canalul de scurgere de în partea cealaltă, toată albina este în față și va intra mare parte în ăsta de sus. Da. Deci este extraordinar. Ăsta e momentul de vârf. E din nou moment de vârf. Din nou excelent. Bravo. Bravo tu ăsta din America. Mi-ai deschis mintea. Am pe unul de la Râmnicu Vâlcea. Nu, Râmnicu Sărat. Care mă critică, măi, băi, și mă critică, măi, de când am apărut biostupul, e povestea lui. Da, iată că sunt și oameni care vin alături de mine și sunt creativi. Adică vin și sprijină ideea. Chestia asta cu o singură fantă și canalul de scurgere este spectaculos. Spectaculoasă ideea. Bravo! Și știi ce? Atât de mult mă bucură chestia asta. Pentru că se văd și oameni care contribuie la... Iar eu cum aș fi putut spune că eu am avut ideea asta când de fapt a fost a lui? N-am voie. Dacă ideea lui e doar că el a venit cu sprijin pentru ca să-l facem și mai util biostupul. Așa că merită respectat și merită spus cine, cum a contribuit. Deci canalul de scurgere care era pe centru, l-am băgat lateral și scoatem albina sub, printr-o fantă, chiar sub fanta urdinișului de acolo din față, din partea aceea. Deci e cât se poate de interesant și cât se poate de benefic pentru ca să băgăm... Printr-o simplă mișcare, am băgat albina, în loc să iau ramele cu puie, să le duc în partea asta, nu știu ce, nu, dragule, ai făcut mișcarea asta, ai scos, așa, ai descongestionat, că albina încărcată va intra mare parte. Iar dacă vrei să-ți intri mai toată, nu faci altceva decât să mai mișorezi urdinișul, ca la, numai aia să iasă. Că la intrare va ieși, va intra totdeauna pe deasupra. Pentru că toată fanta de deasupra e deschisă larg, iar fanta de scoatere este mișorată. Și nu stă albina care vine încărcată să stea la rând, că se urcă deasupra și trece deasupra. Deci în felul ăsta e 100% reușită. Da, așa facem. Deci așa facem, dragilor. Eu te mă, că am daltă, mă. Vezi că am daltă. O căutam și nu știam unde. Bravo, ai apărut la timp. Și acum să continuăm cu următorul biostup. Să populăm, avem, am zis, trei, doi am mai, unul am mai populat, avem 8 până în momentul de față. Cum începem? Translăm, da? Translăm pe ăsta. Și exact pe poziția lui,
pe poziția, vechea poziție, aducem biostupul. Este pe aici undeva. Iată că l-am și găsit. Așa. Băi, știi cum fură ursul mierii? Știi, mie îmi spune ursul familia, Celestin. E, iată așa, iau ursul, ia lada în brață, stupul în brață, la pădure, și duce, și fixează dacă are... Băi, să-l las jos, mă, țin în braț și eu. O fie, el, fie ursul. Dar nu chiar așa. E, și duce cu stupul și-l aruncă într-o baltă, mă. Un iapă curgătoare, așa că... ca albina să o neci și să rămână ramele goale. Dacă eu îmi iaz ceva, pac, odată îmi iaz. Și cum ia ramele și le mănc. M-am amintit cum ia ursul stupul în braț. Așa că... am zis că am pe același loc. Uite așa. Și acum... începem studiu. Ce face? Prima dată cercetăm să vedem care e cel mai bun. Cel mai bun dăm prietenului nostru. Una, vedem și pe ăsta altul. Am o soluție să văd la polen. După polen îmi dau seama care e cel mai puternic. Cel care are mai mult polen. Uite, așa cum hotărât, mă gândeam la ăsta din dreapta. Și a zis ăsta din dreapta are mai mult polen. Da, pe ăsta din dreapta îl luăm. Deci cantitatea de polen îmi spune și valoarea familiei respective, că crește mai mult puiet. Deci, dragilor, dacă aveți polen, înseamnă că ai matcă, lucrează, nu ai polen, nu crește. De ce nu crește? Nu are matcă. S-a întâmplat ceva cu matcă. Nu trebuie să deschizi stupul ca să constați acest lucru. Pur și simplu, biostupul îți oferă șansa asta. Așa, și acum să încercăm să scoatem o ramă. E, mă grăbesc. Hai să o luăm cu începutul. Ce facem? Am zis că scoatem întâi să... așa, să tăiem din asta, din șmecheria asta. Acolo nu știu dacă am pus sirop, am pus, n-am pus. O să văd eu acuși. O să-i termin și până pun la toți. Am pus? Uite așa. Deci, am făcut mișcarea asta. Ca să circule albina cum trebuie, nu lăsăm acum deschis. Ba da, deschis trebuie să fie, că doar hrănim acolo. Deci așa, cât de cât. Băgăm și diafragma cu două ochiuri. Așa, o puneți, dragilor, totdeauna cu partea asta spre, nu interior, cu asta. Că nu poți băga prin albina, prin mână, albina să închide, să deschideți ochiul. Da? Deci, ochiul să fie spre culoarul ăsta îngust. Aici unde stă hrănitorul. Așa, și acum putem pune deodată hrănitorul ca să nu-l mai, să nu-l uităm cumva. Numai nu punem în hrănitor,
siropul că am dat drumul la furtișac. Deci căutăm cât se poate de atent să nu producem, să nu creăm condiții de furtișac. Prima ramă se scoate cu foarte multă grijă, ca nu cumva să fie matca pe ea și când trage deodată, să o strivești eu cum. Deci de ce uitați cât de lent fac mișcarea, până mi se face spațiu. Există o crescătură de asta, de ceară, de... Și imediat o agăți, o dai peste cap, vii să o omori. E o mare matcă, ai terminat-o cu familia. Nu mai sunt foarte atent aici. Așa, de curiozitate m-am uitat. Dar nu sunt atent după matcă, că știu bine un lucru. Mut tot. Și dacă mut tot, n-am treabă. Asta e... Toate sunt bătute cu puiet. Ori larve în creștere, ori... Deci nu am nicio emoție în chestia asta. O să am grijă. Da, uitați rama din margine. Nu, nu, te rog tare mult să filmezi, să vadă tot omul. Cam ce îi dau prietenului meu de la Galați. Așa ceva. Iată, ați văzut că am mișcat o leacă, Albina gata s-a agitat. Da? Deci cât se poate lent. E bătut până ultima celulă de jos. Iată, dragilor, bătut cu puiet ultima celulă. Superb, e un spectacol. Mărturisesc că nu m-am avut familii de așa de dezvoltate, așa de bine dezvoltate. Așa cu puiet frumos. Uitați-vă, uitați-vă cât de minunat este. Nu-mi vine să pun rama asta. Îmi vine să mai mult să mă uit la ea. A, îmi vine? Cum să nu o pun? O pun aici, n-am spus că pun... O discutăm. Și mai frumos. Așa am făcut Marius cu toți ceilalți din urmă. De fapt, când o să vii, o să spun așa, scoate tu oricare ramă din față și din cele 12, dacă se întâmplă una sau două să fie fără puiet, când vii tu joi. Atenție ce spun. Nu spun decât lucruri pe care eu știu. Și acum... Începem să punem rame noi pentru matca la oat, pentru oatul mătcii, pentru că ea va beneficia de foarte multă albină, care va veni din compartimentul vecin. Deci, o lucrare de nota 10. O să mai vedem și cum extindem acum. Bine, facem așa, facem așa, dar cu ceilalți toți, că numai 10 avem, ce o să facem? Trebuie să avem și acolo idei. Trebuie să desfacem, nu? Stupii, că unii s-au încins, e complicat, nu poți să stai cu ei așa. Dacă ar fi venit cei care au promis, că eu am despre vânzare, trebuie să recunosc asta, am spre vânzare un număr de familii. Și mi-a spus cineva, unul Iulian, că el vrea să cumpere 100 de familii. Și eu pe baza lui, pe toți ceilalți care m-au rugat, am spus, domnule, îmi pare foarte rău, dar am și eu un număr limitat. Dacă aș avea 1000 de familii, v-aș da cu drag. Dar am un număr limitat. Și acum am înțeles că nu mai vine. Îmi pare rău, Iuliane, dar o să nici nu știi ce pierzi. Fac și eu ca Dan Diaconescu. El chiar o pierdut tot. Săracul de el. Băi, fii atent. Eu nu știam că și în presă e atâta golăneală și atâta mizerie de nu te sperii, auzi. Ce să spun? Cât am pierdut și pe la Dan Diaconescu, câte nopți, câte zile. Nopți, stăteam acolo, am stat și până la ora 4 dimineață. Poate mă bagă și pe mine, poate mă bag. Stai, liniștit, domnul profesor. Stai că vă bag imediat, nu știu. Nici vorbă. Eu credeam că chiar pe bune pe el îl interesează senzaționalul, că avea el secvența senzațională. Nu, era vorba câți bani dai. Așa era toată chestia. Dar eu am crezut așa, dacă eu am crezut că el e chiar interesat. Nu. Ei, și odată
M-am dus cu stupul în brațe, mă. Și el s-a apropia campania asta pentru partidul care vrea să-l formase, cum îl cheamă, am uitat să-mi ia partidul lui. Și și-o dat el seama că e un moment prielnic și că avea ideea aceea cu 10.000 de dolari, îl faci pe un om gospodar. Îi dai 10.000 și îl faci gospodar. Și cum să, dar el nu știa cum să-i poată minți în continuare. Și că, văzându-l pe mine cu stupul, era bobila, stupul nou, vopsit, cu caturi, tot, m-a băgat în emisiune. Bă, și-a făcut o emisiune cu audiență destul de mare pe chestia asta. Dar m-am mai dus după aceea, degeaba m-am mai dus, că nu m-am mai băgat. Că vreau să... Am zis că m-am prietenit cu el, că pot să stau de vorbă, nici vorbă. Adevărul este că în mintea mea, eu chiar pun bază pe oamenii care spun ceva și eu cred că oamenii sunt corecți, sunt cinstiți când spun, dar sunt atât de duplicitari și atâta una spun și alta fac încât te sperii. Deci, bunară, eu în Băsescu am, să spun asta. Păi îmi vine să, mi-e și rușine să spun asta. Eu am crezut că e un corect, cinstit. Am crezut asta, am crezut ce vrei să fac. M-am păcălit. Băi, eram în stare să mă cer cu nevastă mea dacă cumva îl votează, simțeam că vrea să-l voteze pe altcineva. Mi-am zis la referendum, când în 2012 a fost momentul acela, am fost acolo, la garajul lui, acolo a fost. Și am stat cu vorbă, cu Băsescu, m-am dus sus, acolo, în cameră. Deci, și am prezentat proiectele mele, am zis, nu-mi interesat pe el chestia asta, mi-a interesat ce-i de furat. Asta era povestea, ce-i de furat. Ei, și am... Acolo el a apărut cu varianta că să nu cumva să ieșim la votare. Gata! Dacă cumva nevastă mea ar fi vrut să ducă la vot, să voteze, ce, m-ar supăra în foc pe ea. Nu se poate, dacă o să Băsescu, așa facem. Apoi, nu-ți povestesc de câte ori m-am dus, de vreo 2-3 ori m-am dus când auzeam că la evenimentul zilei dușea el acolo, nu știu dacă știi tu, unde era pe undeva prin București, acolo știam unde e așa, și dacă auzeam că de seara că Băsescu mâine la ora 11 la evenimentul zilei, pac, eram în București, așteptam Băsescu. Băi, am crezut foarte tare în el, i-am prezentat și videomanualul, i-am prezentat acolo blogul și am crezut că chiar interesa pentru țara asta să fac ceva. Când am descoperit că era numai golăneală și numai furatul interesa, m-am speriat. Acum trebuie să zic că când au fost alegerile între Iohannis și cu Ponta, băi, m-am dat peste cap pentru ca să nu fie Ponta. Băi, votați pe oricine, dar pe Ponta nu. Am făcut videoclip, am pus pe internet la Profo Online pentru Iohannis. Dar ce m-am desuflat și cu el când am auzit că au făcut bani din meditații? Bă, dar numai eu știu câte meditații am făcut. Și profesor de matematică și un profesor oricare, un profesor care era căutat din ultima meditație, o făceam, domnul președinte, ultima meditație o făceam sâmbătă, de la 9 la 11 seara. De ce? Pentru că nu mai încăpeam. Era full toată ziua. Toată ziua îmi lăsa să o ferească sâmbătă la 9 la 11, prin timpul lui Ceaușescu. Ei, un astfel de profesor care a făcut toată viața meditație și a muncit din răsputeri, stau într-un apartament cu două camere. El are 7 case și că din meditație l-a făcut. Nu e adevărat. Din furt. Spuneți mie asta. Cum să faci? Dacă eu am avut ocazia să fac și profesor de matematică, nu de fizică. Nu fizică ai căutată. Matematică ai căutată foarte tare. Și am stau în apartament cu două camere. Cum poți să spui că ai așa? M-am desuflat și cu el. Păi, am dezamăgire de astea așa tâmpite. Când se va întâmpla ca și oamenii să fie serioși? Când vor fi și românii oameni serioși? Mă întreb. De ce trebuie să una să spunem alta să facem? De ce nu mai fură tu? Eu am alergii la furat. Alergii. De aceea am introdus ca profesor autoevaluarea. Deci eu n-am corectat un extemporal sau o teză,
din anul 2, din anul 2 de activitate, din 70, în 75 am venit, din 77. Din 77 am pus numai pe elevi să corecteze. Deci nu aveam treabă corectatul. Ei spuneau notele, eu le treceam în catalog. Asta era munca mea. Ei, dacă am făcut chestia asta, mă întrebau unii alții, băi, dar totuși nu ți-e teamă că ei își pun, dar notele pe loc, acolo. Dădeam, strângeam lucrările, făceam, defalcam subiectul, punctajul, dădeam lucrările la loc, în 5 minute își puneam notele. Păi, dar de ei nu pot să spune, au făcut de 6 și spune 8, treaba lui, pot să spună. Dar îi făceam o chestie, îl invitam la tablă să susțină teza. Și dacă îți urcase cu 2 puncte, cu 2 puncte scădeam eu de la cât era normal. Deci dacă el trăgea spre 5, săracu, era nebunit. Au făcut de 4, îi puneam să ia 5. Dar dacă era umflat, în loc să ia 5, lua 3. Nu da deloc cu mâna. Lasă-o ea să mișcă pe lângă tine, n-are pe unde intra nici cum. Ești blindat cum trebuie. Ei, spuneam că am făcut chestia asta și treaba a mers foarte bine. Îi obligam pe oameni să înțeleagă că trebuie să fii și corecți, să fii cinstit, să fii drept. Că în afară de matematică, trebuie să... Noi, la noi... Când tu vezi că președintele fură, când vezi primul ministru fură de rupii, ministrii fură de nu se mai poate. Cine să fie cel care să facă educație? Profesorii, la rândul lor, la școală, fac bișniță de nu se mai vede. Păi tu, ca tânăr care te... crești, vezi că totul este numai o minciună, n-ai decât o singură chestie de făcut. Să faci tu la fel mâine. Unde? Ce să faci altceva? Ce trebuie să facem aici? Că m-am luat cu poveștile. Aici trebuie să caut matca, că am de gând să mai pun o ramă acolo ca să-l închei, iar pentru toată povestea asta îmi trebuie din pământ lădița lângă mine și trebuie să am grijă să matca să nu cumva să o pun acolo. Să o pun în lădiță ca să o pot transporta. Da? Deci multă grijă, dragilor, la momentul acesta. Opa! Iată, asta e greșeala făcută de apicultor. O ramă lăsată, s-a adunat hoațile, duc acum cu informația și spun, fetelor, aveți că am găsit ceva. Și se pornește furtișagul. Din asta se pornește furtișagul. N-aș putea să lucrez loc fără mașină pe lângă mine și ermetic închis, n-ai nicio șansă să lucrezi ziua în amiaza mare și să le pui tu ce vrei tu acolo. Nu. Deci foarte multă grijă trebuie. Trebuie condiții. Cineva chiar îmi spunea, care a venit aici, domnul profesor, îmi fac și eu, îmi fac și eu așa acasă, un culoar de ăsta, așa, ca stau și la umbră să merg cu mașina printre, în genul ăsta ea. Că așa de deșteaptă treaba asta, deci încât merită făcut așa ceva. Și pe stânga și pe dreapta, ai pe amândouă. El lucrează, e gen vagon. Așa. Deci, căutăm rama cu matca și dacă am găsit-o, o punem în lădiță. Și de acolo, pe urmă, luăm orice altă ramă și o punem. O punem la stupul respectiv. Aici spuneam, prima ramă, cu foarte multă grijă. Nu omorâm matca. Și aceasta e frumoasă și familia asta. Veți constatat, dragilor, că toate familiile sunt la fel. A făcut minuni. Pur și simplu minuni a făcut acest protofil. Făcut în casă. Că trebuie să vă spun că ceva. Nu știm noi sigur dacă acel din comerț e după rețetă. Dacă i-au pus toate plantele, dacă au făcut nu știu ce, poate dă niște zame acolo, amețete. Ei, ne uităm să fim siguri de matcă, poate e chiar pe rama asta și eu dacă mă grăbesc că să o caut pe altă ramă, dar spuneam că eu sunt deștept și știu că am de la cum se mișcă albina. Așa este, nu că, așa este, nu că ești deștept, așa este că îți dai seama foarte ușor, nu e pe rama asta.
Așa. Continuăm. De acum ne vine mai ușor să scoatem ramele celelalte. Deci mai e la îndemână și nu mai avem atâta teamă cum am avut la prima ramă. Dacă te înțeapă acum, ți-ai dat drumul la albină, ai murit. N-ai voie să dai drumul la ramă. Te înțeapă una, două, șapte, nouă, câte ori înțepa, nu-i dai rău drumul la ramă. Că toată albina aceea te sare pe tine. Deci grijă, grijă foarte multă, dragilor. Pentru început, începătorii, nu lucrați decât cu mănuși. Până când vă convingeți că sunteți în stare să suportați înțepătura. Că dacă... sunteți sub starea aceea de a nu vă controla cu atenție și ai dat drumul, te-o înțepar și din reflex ai aruncat rama, păi dai seama ce ai făcut. Mai ai timp să fugi? Te omoară albina. Aici, atenție multă, să nu prindem albină. Deci albina transmite probabil niște sunete și alertează rapid când ai prins-o și ai omorât pe una din ele. Sau mirosul acela de... De aceea suntem cât se poate de grijuliți și de preocupați să nu strivim vreo albinuță. Păi tu unde atacă dacă ești bine... Poftim? Tu unde atacă dacă scapi, de exemplu, scapi în pagureș? Dacă... Da, stai o clipă. Dacă ești asigurat. Mă, dar pe dedesubt, pe la picioare, pe la... Nu se poate, trebuie să găsească o soluție. Dar cum sunt eu acum? Îți dai seama, eu ți-ai spus total. Cum? Dar și eu, pe la picioare, pe aici, te face, știi cum, ciuciulete. Nu, no, nu, trebuie să filmez pe asta, iarăși. Ia uite-te. Vreau să vezi spectacolul lumii. Deci nu găsești așa. Făcute și pe o parte și pe alta, perfect cu puiet. Știi unde e puietul căpăcit, unde e albinuță în devenire? Aici, în zona asta, uite, toată așa. Aici, așa. Și când vedem celula așa bombată spre exterior, este nemaipomenit. Uite și pe o parte și pe alta. Și aici e coronița, în partea de sus, rezerva de miere. Da? Așa, așa ceva, iată că am și eu acum 40 de ani de apicultură. Și crede-mă că n-am avut. Le spun tuturor, dragilor, nimic nu din ce am reușit, n-am ținut și n-am să țin pentru mine. Vă spuneam că în dialogul cu albina foarte multe lucruri descoperim. Protofilul făcut din comerț, nu știu cât e de bun. Întâi și întâi că e scump și nu-ți convine. Nu știu cât e. M-am dus, am luat și eu câteva sticluțe de la jumătate, dar am abandonat. Ei, și m-am găsit cu un tânăr și spun, domnul profesor, de ce nu faci acasă, domnule? Dar să e atât de simplu, pe internet e rețeta, tot. Uite, mă zic. Uite-mă ce deșteaptă chestia. Și anul ăsta m-am decis să fac. Și am făcut foarte bine. M-am decis. Da, nu-i matcuța încă. Tot așa de frumoasă. Da, arată și pe asta. Uite-o ca să vadă prietenii noștri. Depinde cum țin unghiul ăsta, e bun acum, o vezi? Da. Da? Și pe partea asta altă, tot atât de bine, se vede. Uite așa. Păi și m-am doar două rame, patru am luat. Așa, am găsit, dragilor, matca. Iată, vreau să vă prezint cum se comportă albina cu o matcă valoroasă, cu o matcă în general. Îi se creează spațiu, îi creează teren, ea se mișcă cu multă grijă. Toate o preia un grup de albinuțe care o hrănesc, numai cu lăptișor de matcă se hrănește matca, da?
Uitați cum se dă deoparte din calea ei, oferă spațiu de manevră, ea caută fiecare celulă și toți întreabă unde să mai depun și eu un nou, că văd că totul e blocat. Vedeți, fetelor, ați mai creat un spațiu, ați mai curățat o celulă. Tată, stânga, dreapta este respectat, dar tot atât de rapid când ea decide familia o înlătură, dintr-un motiv sau altul. Spiritul de familie este cel mai puternic. Deci pe ea o căutam eu ca să fiu sigur că am luat-o și că nu risc să orfanizez familia. Așadar, pe ea o am aici, în clipa asta o pun în ladă, nu? Și am hotărât clar că Madca va merge în familia aceea unde mi-am propus eu să ajung cu ea, într-unul din stupii aceia care sunt deja dus pe rampă. Iar rama asta, care a fost a ei, eu dau ca ajutor aici. Și în clipa asta am băgat 7 rame cu puiet. Și plus rame la oat, plus albina cealaltă, asta se face cu cel puțin 10 rame cât de curând. Așa, dar, orice acoperim, arătasem mai devreme cât de grav este să nu stau prea mult expus, deci cât de grav este, dacă creez condiții de furtișag, nu mai pot potoli albina. Da, deci, iată așa acum. Unde o fi o alei, da, îl găsesc eu, pun pe altul, ele sunt universale. Și stupul ăsta mai are în spate, să vedem dacă mai avem aici o familie pe care trecem în buzunarul din spate. Așa cum ați aflat, că cea din spate trece în spate, una din cele două din față în față și extindem, iar cea de-a doua o ducem într-un stup în spate ca împreună cu un altul să facă echipă și să rămână acolo până când... Ia să vedem ce este aici. Sunt curios dacă avem familie sau aici a fost adusă din spate, din față, două rame și a apărut boci. Da, cred că sunt boci aici. Înseamnă că decizia va fi următoarea. Nu am matcă, o să o trec, dragilor, pe asta de aici acolo și pe asta la altă din spate o duc pentru ca să reușim, să zicem, să pornim un nucleu. Că în buzunerelul ăsta n-am avut, probabil că am luat puiet și au dat drumul la boci. Ia uite bocile ce sunt. Sunt spații din care vor apare mătcuțe. Uite aici, da? Din astea vor apare mătcuțe. Astea mai mari. Acum, cu ocazia asta, fac și selecția mătcilor. Ce înseamnă că fac selecție? Înseamnă că le distrug pe cele care sunt mai puțin valoroase. Iată cum e asta, e micuță. O distrug. Cealaltă și pe asta o distrug. Și las pe cele care sunt mai puternice, mai mari. Din ele se va face selecție. Este o primă selecție pe care o face apicultorul. Ca să nu iasă aceea prima și să-mi creeze... Ei, deci am decis acum. În spate aici o să o pun pe cealaltă. Deci nucleul din spate va fi cea de-a doua familie. Sunt 2, 4, 5 rame. Cum le pun pe toate, nu mă mai interesează să văd matca.
Matca este pe undeva pe aici. Am și văzut-o. Deci nu mai este interesant pentru că eu pun toate ramele. Așadar, vedeți ce decizie am luat. Neavând familie în spate aici, ci doar puseseră pentru formarea unui nucleu, o iau pe matca asta altă și o pun în spate aici, pentru că fiecare vreau să-i fac câte două măci, buzunărelul și cu buzunărelul și cu familia de bază din spate. Iată, rapid am luat decizia asta, pentru că așa am decis să formez din două. Și el, Marius, nu mai e nevoie, nu mai e nevoie să deschidă vreun stup. Vadă filmul, nu? Așa, transparența este una dintre chestiunile la care m-am gândit cu foarte multă atenție. Dacă facem totul la vedere, dacă facem, în afară de faptul că cel care, iată, e interesat direct, va vedea modul în care l-am servit, e vorba și pentru ceilalți, e și educativ, să n-ai nimic de ascuns. Spune-te, frate, asta fac eu, așa știu eu să fac. De-aia îmi propun așa să înțelegem cu toții, să ne purtăm așa, asta e modul firesc, normal. Da, iată, cam și rezolvat și problema asta. El se va irisi natural ăsta, pentru că o parte din albină va urca în corpul de sus, da? În afară de cea care e de bază, călătoarea care știa, se va urca neapărat în sus, iar cealaltă care va ieși la întoarcere iar se va duce. O parte ușor, deși el se aerisește, fără discuții, va fi foarte, foarte bine. Așa că, în momentul de față, trebuie să-l acoperim, să-i punem și o cățică de folie. Mai pusesem eu. Par niște lucruri, bunar, ochiul tău de neprofesionist este repede, să spunem, trece cu ușurință prin niște aspecte de acestea ale unui profesionist. Nu se sesizez lucrurile importante, dar ochiul celui care e profesionist spune, băi, stai o secundă, că aici, uite, asta a făcut chestia asta, cealaltă acolo, acolo a discutat asta, cealaltă. Deci sunt niște lucruri care sunt specifice apiculturii. Uite, ai uitat strâmb pe ăsta, să-l pun pe ăsta, că e mai ia lui, e nou. Așa că o să ne ducem să facem o altă lucrare care presupune, să spunem, rezolvarea unei probleme în genul a ceea ce înseamnă transvazarea, nu neapărat numai în stup noi, cum am făcut-o pentru respectivul, ci ce mă fac eu cu celelalte familii care le am acum de rezolvat. Și nu am stup noi, ci în stupii mei vechi. Cum fac asta? Deci asta va fi problema.